Dor inconfessável, presa na garganta, rezo em voz baixa, ninguém se levanta. Orașul cu cele 7 coline, sau pe cele 7 coline. Un oraș plin de istorie, o istorie bogată, cu un cartier care se dorește a fi cel mai vechi cartier din Europa. Un cartier care a supraviețuit cutremurului și tsunamiului din 1755 și care astăzi reprezintă un punct important de atracție în această capitală. Capitala Portugaliei. Bine ați venit în Lisabona! Astăzi este o nouă zi în Lisabona pentru noi, o zi de explorare, dar haideți mai bine să vedeți cum a fost ieri. Revenim după. În prima noastră zi în Lisabona, în căutarea primului nostru obiectiv turistic, am ajuns pe una dintre coline și anume spre cartierul vechi Alfama. Aici am găsit catedrala din Lisabona, cunoscută sub numele și de Sé de Lisboa sau Santa Maria Maior. Este cea mai veche și importantă biserică din oraș, fiind un simbol al istoriei capitalei Portugaliei. De-a lungul secolelor, catedrala a supraviețuit mai multor cutremure, cel mai devastator fiind cel din anul 1755. Din acest motiv, arhitectura sa este un amestec fascinant de stiluri. Catedrala se află în cartierul istoric celebru și anume Alfama, pe traseul celebrului tramvai 28. Aceasta se vizitează, prețul unui bilet pe noi ne-a costat 7 euro de persoană. Sincer, consider că a meritat acest preț. Beatriz do vento sem forças para entrar. Între timp, până să ajungem și la tramvaiul 28, am luat și micul dejun. Pe ceea ce vedeți, preparate locale, am plătit 27 de euro. Cum vi se pare? Mult? Puțin? Dacă Sé de Lisboa este inima istorică a orașului, tramvaiul 28 este fără îndoială sistemul său circulator. Este mai mult decât un simplu mijloc de transport, este o adevărată mașină a timpului pe roți. Iată de ce este faimos. Vagoanele galbene, placate cu lemn la interior, datează în mare parte din anii 30. Sunt folosite și astăzi nu doar pentru turiști, ci și pentru că sunt singurele capabile să navigheze pe străzile extrem de înguste, abrupte și cu curbe strânse din vechiul oraș. Tramvaiul trece uneori la câțiva centimetri de pereții caselor sau de mesele cafenelelor, oferind o perspectivă unică asupra arhitecturii locale. Dacă parcurgi traseul complet, vei trece pe lângă Sé de Lisboa, Miraduro de Santa Luisa și multe altele. De cantar, a voz sai gasta, cheira a ferrugem e a quarta apagada. Atenție la buzunare. Din păcate, popularitatea tramvaiului atrage și hoții de buzunare. Fii foarte atent la geantă sau portofel, mai ales când este aglomerație mare. Prețul unui bilet cumpărat direct de la Vadman este mai scump, aproximativ 3,10 euro. 3 euro și 10 cenți. Noi am plătit direct cu cardul în tramvai. Nu am cumpărat nimic fizic de la Vatman. Înțeleg că există și variante alternative mult mai rentabile dacă folosești un card reîncărcabil, Navegante. Tramvaiul este aproape plin ochi, aproape tot timpul. Dacă vrei să prinzi loc la fereastră sau să prinzi loc pe scaun, soluția noastră a fost să-l luăm în sens invers, dinspre cartierul Alfama către centrul vechi. Te-ai întrebat vreodată cum urcă pantele acelea imposibile? Tramvaiul 28 este dotat cu un sistem de frânare special și folosește adesea nisip, care este aruncat direct pe șine din rezervoarele de sub scaune, pentru a mări aderența atunci când drumul este ud.
Experiența cu tramvaiul pentru noi a fost extrem de plăcută, a fost foarte amuzant, deși face o foarte multă gălăgie, troznește și pare că se dezintegrează. Experiența este unică și merită, prin urmare o recomand cu încredere. Cheguei tarde à nossa esquina, café frio sobre a mesa, 5 mensagens caladas, o teu casaco na cadeira, mas tu nada. După ce am coborât cu tramvaiul din cartierul Alfama, ne-am îndreptat către gară, către Cais sau Caiș de Sodre. De acolo am luat trenul către localitatea Belem, o localitate celebră pentru monumentele sale, cum ar fi mănăstirea Jeronimos sau Jeronimos. Este foarte posibil să greșesc pronunțiile acestor monumente sau acestor lucruri pe care le-am găsit acolo, dar și pentru turnul de Belem, Tore de Belem. În plus, a devenit celebru și pasteiz de Belem. Este o locație unde se servește pasteiz de nata, dar îi spune pasteiz de Belem. Foarte gustos, foarte bun, 1,50 € bucata. Drumul cu trenul până în Belem și înapoi a costat 7,10 € pentru 2 persoane. Am descoperit că în prețul acesta intră și prețul cartelelor care se tipăresc. Sunt cartele de carton pentru care plătiți o sumă în plus de bani. Cred că aproximativ 1 euro. Sem dó, voltei só pela rua estreita. După ce am savurat cum trebuie pasteisul de Belem, am plecat pe faleză către Tore de Belem, turnul din Belem. Probabil cel mai fotografiat monument din Portugalia și un simbol universal al epocii marilor descoperiri geografice. Penso em partir, penso em ficar preso entre o orgulho e a ternura. Tu dizes que foi só conversa, eu vejo um filme diferente. Turnul, în momentul în care noi am ajuns la el, nu se vizita, pentru că este în reconsolidare sau în reconstrucție. Bun, acum că am revenit, cum ne spune și numele, cu cele 7 coline, dacă doriți să explorați orașul La Paz, să vă așteptați la un efort fizic destul de substanțial, este mult de urcat. Sunt și alternative, există tuk-tukuri private, există funiculare, tramvaiul 28, care este cel mai celebru, cum ați văzut și înainte, pe care am reușit și noi să-l bifăm ieri. Are un farmec aparte și este un simbol important al orașului. Oricând vedeți tramvaiul, știm cu toții că este vorba despre Lisabona. Planul pentru astăzi este să ajungem și la Time Out Market, o piață de mâncare și restaurante, și o să mergem către Cascai, un orășel lângă Lisabona, reședința de vară a familiei regale. O să revenim cu cadre de pe drum. Time Out Market, cunoscută de localnici sub numele de Mercado da Ribeira, este fără îndoială cea mai faimoasă destinație gastronomică din Lisabona. Este situat chiar vis-a-vis de gară și de stația de metrou Cais do Sodre. Caiș do Sodre. Iată ce trebuie să știi pentru o vizită reușită. Conceptul, dacă e bun, apare în revistă, dacă e grozav, merge în piață. Piața este administrată de echipa revistei Time Out Portugal. Aceștia selectează cei mai buni șefi și cele mai bune restaurante din oraș pentru a deschide tarabe aici. Practic, ai sub același acoperiș tot ce are Lisabona mai bun de oferit, de la burger gourmet la fructe de mare proaspete. Este deschis zilnic de la 10 la 12 noaptea, joi sâmbătă stă deschis până la 2 dimineața, dar verificați orarul înainte să ajungeți acolo. Falo baixinho como quem reza ao passado.
Este un loc extrem de popular, la orele de vârf, prânz și cină poate fi foarte greu să găsești un loc la mesele lungi de lemn din centru. Prețurile sunt ceva mai mari decât la o tavernă obișnuită de cartier, dar calitatea ingredientelor este aparent garantată. Majoritatea tarabelor acceptă plată cu cardul, dar este bine să aveți și puțin cash la voi. Din centru se poate ajunge pe jos, noi am ajuns pe jos, dar se poate lua și stația de metrou, linia verde. Consider că este un loc bun de bifat dacă ajungeți în această destinație. În drumul către Time Out Market o să observați și Pink Street, sau numele său oficial Rua Nova do Carvalho. Este probabil cea mai fotografiată stradă din Lisabona și inima vieții de noapte din acest cartier. În weekenduri strada devine extrem de plină, dacă nu îți plac mulțimile mari, alege o seară de luni sau marți. Este doar la 2 minute de Time Out Market și de gară. Sombras do amor debaixo da pele, cada rua chama o teu nome cruel. Sombras do amor que a noite repete, quanto mais te Am ajuns și pe străduțele din Cascai, după aproximativ 45 de minute din Lisabona. A fost, cred că, 12 stații în total, dar s-a mers comod. Am prins și loc de stat pe scaun, nu a fost deloc aglomerat. Poate pentru că nici nu este neapărat sezon, e sfârșit de aprilie, nu este nici foarte cald, nu e nici încă sezon de mers la plajă. Cred că sezonul turistic începe din iunie încolo. Și aici sunt aceleași pietre pe jos, tocite, care alunecă, casada parcă le spune. La fel este și în Lisabona, numai pavaj de piatră peste tot. Pastel de bacalao. E un fel de chiftea umplută de aluat. Aici sunt cutiile de sardine. Extrem de frumoase și de arătoase. Dar prețul era de la 9 euro cutia. Și în funcție de model creștea. Un magnet cu pasteiz de nata peste tot. Vedem dacă reușim să ajungem la Boca de Inferno, Devil's Mouth. Peste 20-25 de minute de mers pe jos până acolo. Dar cred că înainte o să ne oprim să mâncăm ceva pe aici. Este ora prânzului. Fiind ora prânzului și fiindu-ne foame, am comandat o porție de preparat local pe bază de sau cu file de cod, bacalao, porție de cartofi și hummus cu rodie. A fost delicios, însă după gustul meu un pic cam mult ulei, dar delicios. Pe tot ce vedeți în imagine am plătit aproximativ 27 de euro. Mas tu nada, fiquei preso ao vidro da porta, a ver sombras na calçada, tu a rir com outro nome e a noite inteira. Am ajuns la Boca do Inferno, gura diavolului. Hai să vedem cum. E superb. Să vedem, cred că se vede mai bine de sus. Boca do Inferno, gura infernului, este una dintre cele mai spectaculoase formațiuni naturale din apropierea Lisabonei, situată la aproximativ 2 km de centrul orașului Cascais.
Nouă ne-a luat aproximativ 25 de minute de la gară până la Boca do Inferno. Numele dramatic vine de la felul în care valurile oceanului se izbesc de stâncile de Carcar. De-a lungul milenilor, apa a săpat o peșteră al cărui tavan s-a prăbușit, lăsând în urmă o arcadă uriașă și o prăpastie în care apa pătrunde cu o forță incredibilă. Deși recomandarea internetului este să mergi pe timp de furtună aici, pentru că este mai spectaculos felul în care valurile intră în această peșteră, eu nu aș face treaba asta, sincer. Într-o zi calmă de vară, locul este mult mai liniștit, dar totuși foarte frumos pentru poze la apus. Preso entre o orgulho e a ternura, tu dizes que foi só conversa, eu vejo filme diferente. Misterul lui Aleister Crowley. Locul are și o faimă legată de ocultism. În 1930, faimosul magician și astrolog englez Aleister Crowley și-a înscenat aici propria moarte, cu ajutorul marelui poet portughez Fernando Pessoa. Crowley a lăsat un bilet de sinucidere pe stânci, dar a reapărut 3 săptămâni mai târziu în Berlin. Există chiar și o mică placă memorială care amintește de acest incident. Accesul este gratuit, există și o platformă de observare de unde poți vedea hăul de sus. Ca și o recomandare proprie, am observat că din spatele magazinului de suveniruri se vede mult mai bine decât de pe platforma de observare. Dor inconfessável, presa na garganta. Bună dimineața din Lisabona! Astăzi este o nouă zi. Am luat bilete de tren de la gara Rossio, o gară centrală, nu ca cea din ziua precedentă. De la gara aceea se pleacă mai mult pe coastă, către Cascais. Sunt sigur că nu pronunț bine, sunt sigur că nu am pronunțat bine, deci mi-asum faptul că dacă mă certați că n-am pronunțat cum trebuie tot ce am văzut pe aici. Astăzi ne îndreptăm de la gara centrală, cum spuneam, Rossio, către Sintra. Trebuie să facem în jur de 40 sau 50 de minute, sunt 23 de kilometri. O să mergem la Palatul Pena. Nu am luat bilet de intrare, dacă găsim bilet de intrare acolo, bine, o să cumpărăm, dacă nu, o să vizităm doar grădinile. Biletele de tren au costat 11,20 euro, dus întors pentru 2 persoane. Se compostează la intrare pe peron și la ieșire. Ruta de ieri din Cascais, să știți că a fost control pe tren și l-a dus și l-a întors. Haideți să ne urcăm în tren și să mergem către Sintra. Haideți să mergem. Am ajuns și în Sintra după 40 de minute cu trenul. Să încercăm să urcăm la Palatul Pena, care este cocoțat pe un deal, cam la 500 de metri altitudine. Zona Sintra este inclusă în întregime în patrimoniul UNESCO. Are un microclimat propriu care îi permite să aibă o vegetație luxuriantă. Este foarte verde. Luat-o pe scări pe scurtătură. Se fac cam 50 de minute la urcat la pas către Palatul Pena. Traficul este foarte aglomerat, este extrem de îngust drumul și sunt foarte, foarte multe mașini. Nu ne grăbim, o luăm ușurel, să ne bucurăm de această zonă. Cred că este marcat cu galben și roșu, exact cum sunt culorile palatului, acest traseu. E undeva la sub 3 km. Intră pe o străduță, mult spus străduță, o potecă cu scări ca să tăiem curbele.
de pe drum, să luăm pe scurtătură. Trebuie să aveți grijă când urcați, se urcă pe piatra cubică. Vin foarte, foarte multe autobuze din acestea de la transportul public local și nu prea e loc, este foarte îngust. Coboară foarte multe mașini. Cam ăsta e marele inconvenient pe care îl văd eu aici. Palatul Național Pena este unul dintre cele mai spectaculoase și recunoscute atracții din Portugalia, situată în vârful unui deal din munții Sintra, deasupra orașului Sintra. Este considerat una dintre cele mai mari expresii ale romantismului din secolul al XIX din lume și face parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Inițial, pe acest loc s-a aflat o mică mănăstire de călugări, construită în secolul al XVI-lea. Aceasta a fost grav avariată de marele cutremur din Lisabona din anul 1755. În anul 1838, regele Ferdinand al II-lea, supranumit regele artist, a achiziționat ruinele mănăstirii și terenurile din jur. El a decis să construiască aici o reședință de vară pentru familia regală, transformând ruinele într-un palat de bazm. Palatul este înconjurat de un parc imens de peste 200 de hectare, creat tot de Ferdinand al II-lea. Regele a ordonat plantarea de specii de arbori din toate colțurile lumii. Sequoia din America de Nord, magnolii din China, feriș gigant din Noua Zeelandă, creând un peisaj exotic și misterios plin de poteci șerpuite, pavilioane și lacuri. Palatul este deschis de obicei între orele 9:30 și 18:30, ultima intrare. Este recomandat să cumperi biletele în avans, deoarece palatul este foarte aglomerat și accesul în interior se face pe baza unui interval orar strict. Într-o zi senină, palatul poate fi văzut chiar și din Lisabona. De pe terasele sale ai o vedere panoramică spectaculoasă asupra Oceanului Atlantic, dar și asupra castelului Maurilor, situat pe dealul vecin. Noi nu am cumpărat bilete de intrare în castel, se pot cumpăra inclusiv de la poarta palatului, dar următoarea intrare era cam peste 3 ore, că se face în grup organizat. Noi nu am așteptat atât și am cumpărat intrare doar să vizităm doar grădinile palatului. Acesta a costat 12 euro de persoană. Cu siguranță am fi putut să vizităm mai mult, dar nu ne-am dorit neapărat asta. Pentru iubitorii de Lego, să știți că aveau inclusiv castelul pe care îl puteți achiziționa de la magazinul de suveniruri și să-l asamblați acasă. Cheguei tarde à nossa esquina, café frio sobre a mesa, 5 mensagens caladas, o teu casaco na cadeira. La întoarcere, dacă nu vreți să o luați pe drumul pietruit foarte îngust pe care vin autocare și mașini, multe, una după alta, puteți să o las pe ruta alternativă prin pădure, care este făcută din niște trepte de lemn cu pământ, destul de abrupte. Mai bine lăsau pământul liber, că cred că se mergea mai comod decât așa. Dar, na, e o alternativă la drumul acela plin de poluare și de mașini și de aglomerații. E liniște, se aud păsările și un aer curat. Și acum vedeți aici, s-a mâncat bine rău de tot. Am preparat codfish regional ceva, a fost cu chipsuri de cartofi, cu un sos așa la bază și cod gratinat cu mozzarella, cred. Foarte bun. Am plătit în total pe toată masa 43 de euro, între care cred că 10 a fost numai faptul că te așezi la masă și primești pâinică, măsline, brânzică, nu știu ce. Coperto, cum îi spune în Italia, aici îi spune cuvert, cât de bine o pricep eu să pronunț. Dar a meritat, brânzica foarte bună, era o brânzică așa
tare la suprafață și înăuntru moale, cu un gust foarte, foarte gras, așa de unt, efectiv. Tot așa un unt cu arome. Bun, chiar a meritat. De regulă nu prea merită sumele astea pe care le plătești doar pentru faptul că îți pun pe masă 3 grisine. Dar chiar a fost bun. Experiența în Sintra e de făcut. Sincer, mi-a plăcut mai mult experiența mersului pe jos până acolo și înapoi. Nu a fost chiar 50 de minute, au fost mai puține. Nu este foarte greu. Aș asemăna ușor cu o excursie din Brașov, de la baza din centru vechi până sus pe Tâmpa. A fost 300 de metri diferență de nivel, nu mai știu cât sunt acolo, dar o să vă pun pe ecran aici să vedeți care era diferența. Ne plimbăm un pic pe străduțe pe aici și o să ne îndreptăm înapoi către Lisabona. Să luăm trenul vine din 30 în 30 de minute. Biletele le-am luat cu tur-retur când am plecat. Bă, stați un pic, m-a oprit mirosul în drum. Nice. Da, experiența plăcută până sus la palat. În schimb acolo foarte aglomerat și suntem în extra sezon. E sfârșit de aprilie, nu e nici măcar 1 mai și tot era foarte aglomerat. Erau cozi uriașe să intre în castel. Palat, castel, îi spun mereu castel. Dar da, e de făcut dacă ajungeți în zona Lisabona. 40 de minute cu trenul, merge bine. 12 stații, dacă nu mă înșel, dacă am reținut eu bine. 40 de minute, 11,20 euro, 2 persoane dus întors. Intrarea în curtea palatului, 12 euro de persoană. Merită? Nu știu dacă merită. Poate erau mai multe de făcut pe acolo prin curte. Ok, hai să ne întoarcem înapoi la Lisabona și ne auzim de acolo. Deci suntem la fabrica de nata. Și am luat 3 pasteiți de nata, un pasteiț de bacalao. Croissantul nu e al meu, e al tău. Deci, după părerea mea, astea sunt cele mai bune. Sunt peste cele din pasteiți de Belem. Sunt calde și au ceva în foietaj. Mi se pare că au mai mult unt. Pasteiț de bacalao e o umplutură de pește, dar nu am încercat până acum. Să le încerc imediat. Deci începem cu ăsta. Pasteiț de bacalao. De fapt e o chiftea de pește. Asta e pește aici. Are gust intens de pește. Dar e bun. Seamănă un pic cu nuggets-urile de pește. Se văd firicele așa de... E bun, dar nu știu dacă l-aș mai băga. Are și ceva ceapă verde înăuntru, are ceva verdeață. Felul în care le servesc. Există și la mese și la pachet, dau scorțișoară și zahăr. Cine vrea să mai pună zahăr peste ele. O să pun scorțișoară, dar nu pe primul, vreau să-l gust așa cum e. Sunt calde. Doamne, cât de bun. A terminat cu ăsta. Vede cât de galben e foietajul. Simplu. Și le fac aici, efectiv, în față, la intrare. Felul în care pot să mănânc pasteiți de nata și să nu mi se facă rost, mi se pare periculos pentru sănătatea mea. Bine, cam asta a fost cina oricum, nu mai mănânc altceva. Foarte bune, foarte bune. Cele de la fabrica de nata nu dau greș. E o fumăraie acolo, nu știu dacă ați văzut. Deci miros numai a fum.
dar nu contează. A fost atât de bun. 1,50 € este bucata, dacă mă amintesc eu bine, da, parcă atât era, foarte bune. Deci puteți să le încercați pe astea. Sunt și un pic mai accesibile din punct de vedere al transportului până aici, că sunt fix în zona Gării Rosio. Bine, au mai multe, cei de la fabrica de nata au mai multe locații, dar aici am venit în prima seară, mi-a plăcut ce am revenit. Mai continuăm un pic plimbarea pe străzi, să se așeze un pic pasteiți de nata. Falo antes de cantar, a voz sai gasta, cheira a ferrugem e a quarto apagado. Trago na boca cais antigo, sal colado ao céu da língua, nomes riscados na madeira que ninguém chama, as mãos vazias, cheias de sítios que já não sei desenhar. A mala velha sempre pronta, sempre parada no mesmo lugar. É a minha voz que emigra de mim, que chega primeiro onde eu não vou, conta a história toda ao caminho. Devină mai aproape, vin aici. Să le încercăm și pe astea de la Castro. A fost 3,40 amândouă. Să vedem cum sunt. Era foarte aglomerat acolo, s-a văzut și în imagini. Și arată foarte bine. Au crusta până mai pe margine. Sunt foarte bune. Nice. 9,5 din 10. Foietajul este mai puțin și este foarte moale. Sunt foarte bune. Foarte, foarte bun. Bune și asta de la Castro. Nu e bine, bine că plecăm de aici. Gata, vedem ce mai încercăm azi. Cheguei tarde à nossa esquina, café frio. Să mai urcăm către Miraduro de Grasa. Un viewpoint. Nu știu că e atât de celebru Miraduro acesta. E foarte multă lume pe aici. E super aglomerat. Deși până aici pe scările pe care am urcat era cam insolubru. Insolubre. Era mizerie. Și mirosea a tot felul de foste nevoi fiziologice ale cuiva. Sau ale mai multor, câțiva. Hai să vedem ce și aici. Urcăm iar de ne vine rău. Deci cred că aici, cred că m-am gândit la o treabă. Cred că aici funcționez pe bază de pasteiți de nata. Atâția carbohidrați pentru energie să urci toate scările astea. Nu? Are sens, nu? Bagi un pasteiz, mai merge o oră. Mai bagi unul, mai merge o oră. Mai urci 30 de etaje. Aia, faci treabă. Google Maps zice că am ajuns. Hai să tragem câteva cadre și de aici. E a tua foto virada ao contrário na moldura. Penso em partir, penso em ficar preso entre o orgulho e a ternura. Tu dizes que foi só conversa
eu vejo filme diferente. Talvez o erro seja este medo de te Uitați cât de plin e tramvaiul. Cred că pentru că 1 mai este foarte aglomerat azi. Foarte, foarte aglomerat peste tot. Și dacă nu vrei să mănânci pastei, tot găsești să mănânci. Sunt peste tot. Să vă arăt pe meniu. Deci, aici unde scrie cu vert, nu știu dacă merge focusul, sunt 5 produse, 4,90. Deci numai aproape 5 euro să zicem. Veți da 10 euro 2 persoane doar dacă vă așezați la masă. Prețurile nu sunt mari, deci grill sardines sunt 10,90. Pe centru erau vreo 12 sau 14. Dar simplu fapt că vă așezați la masă o să vă coste 10 euro. Foarte multă lume. Nu zic, uneori merită. Că na, mai mănânci. E bun cuvertul acela, da? 10 euro doar pentru că v-ați așezat la masă. Chiar aici, lângă sede Lisboa, și tramvaiul este sufocat. Sufocat. Poate nu m-ați crezut când v-am zis, da. Funcționez pe baza de pasteis aici, efectiv. Căutam ceva să mâncăm și între timp am intrat la o cofetărie, ceva, sunt și foarte multe. Și am luat pasteis. Nu prea e pasteis, dar să vedem ce. Dărâm. Așa arată. De fapt, el e la bază tot pasteis de nata, cu o umplutură din aceea de budincă de vanilie sau ce, cu ou. Și are pe deasupra cremă de fistic și câteva bucățele de fistic. Dar e bun, e bun. A terminat. 2,80, 1, aproape dublu față de unul normal. Hai să ne continuăm drumul să-l dăm jos și pe ăsta. Mamă! Hai să mai urcăm un pic. Nu știu dacă v-a apărut și vouă pe Instagram. Farfurie din asta cu zimți în jumătate. Garlic grater. Pentru mușdei, dat usturoi, ceapă, ciocolată, ghimbir, roșii. Era peste tot cam 6,90. Wow, stați un pic, am văzut ceva. Toate steștele Michelin are aici. 2019, n-a sărit niciun an. De fapt, le-a sărit din 2023 încoa. Nu, ce frumos e aici, cafenea. Așa, ziceam de asta. Era 6,90, 7,90 în Alfama. Am mai căutat și am ajuns aproape de cazarea noastră. Și era tot 6,90. Și îmi zice dacă vreau 2 la 10 euro. Nu ce să fac cu 2. Și mi-a zis dacă poate să-mi dea 1 la 5. S-a uitat la mine și a zis cash? Zic cash. Și l-am luat cu 5 euro. Deci cred că prețurile le pun doar ca să aibă ce negocia. Este un fel de cireș japonez, dacă nu e chiar cireș japonez. Ce drăguț. Și e și înflorit. De multe ori nici n-au preț, tocmai de asta, ca să îl facă din gură. Deci, eventual, dacă aveți cash la voi, încercați să negociați. Nu le cumpărați cu cât zic ei acolo. Ușurel așa o să ne luăm la revedere. Ne mâncăm un pasteis de nata. Sincer, nu prea mai pot, dar să fie așa de plecare. În mod normal nu consum, nu mănânc așa ceva la noi în țară. Referitor la excursie, a durat cam 5 zile. Am ajuns luni seară, plecăm vineri seară. Vineri la 6 seara este avionul. Am ajuns luni pe la 5 și jumătate. Ca și idee generală, mi-a plăcut foarte mult. Este foarte, foarte tare, merită experiența. O recomand și altora. Am vizitat și prin jur, am fost și în Sintra, și în Cascais, și în Belem. Deci, în fiecare zi în câte o parte și seara pe străduțe pe aici. Seara se aglomerează destul de tare, este foarte animat orașul, foarte frumos. Mi-a plăcut mult. Ca și costuri,
Biletele de avion pentru 2 persoane doar cu bagaj de mână, cu rucsac în spate. Dus întors pentru 2 persoane au fost 2500 de lei, luate cu o lună înainte. Cazarea a costat pentru 4 nopți 2800 de lei. O cazare foarte bună, cu 8,7 pe Booking. Marele inconvenient și scria, adică mi-am asumat, scria în comentarii la recenzii, noi am avut camera la etajul 3, clădirea nu are lift. Deci după cât urcam toată ziua, a trebuit să mai urcăm pe scări și acolo. Dar nu a fost neapărat o problemă. M-am uitat pe ceas la numărul de scări urcate în fiecare, de etaje, urcate în fiecare zi. A fost, cred că, o să le las și pe ecran, să le vedeți, dacă mi-amintesc eu bine, undeva la 40 în prima zi, 60 a doua zi și peste 100 în ziua 3. Dar în ziua 3 am urcat în Sintra pe jos, iar urcatul în Sintra a presupus undeva la 300 de metri diferență de nivel de urcat. Deci, ca experiență generală, foarte, foarte frumos, merită, aș mai reveni aici. Mâncarea foarte bună, dulciurile extraordinare, ori am nimerit noi numai la... Bine, m-am uitat pe Google înainte, la recenzii și să fie peste 4,6, 4,7, din mai multe recenzii. Foarte, foarte bune dulciurile, adică și cofetăriile și toate cele. Vreau să cred că nu am exagerat, dar foarte gustoase, foarte bune. Canta Isabel, triste ao fundo do bar. Pedro nas janelas que nunca se abrem. Beatriz do vento